aveți dumneavoastră dintre Ucraina și Rusia? Deci putem să spunem noi nu avem pretenzii cu războiul ăsta. Noi suntem țara noastră, ei țara lor. Dar ar trebui să-i susținem moral pe ucraineni. Trebuie și putem măcar. Dați-vă, avem o petiție care o trimitem către Rada Supremă a Ucrainei. Scriu din Republica Moldova să susținem lupta voastră contra dictaturii lui Putin. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru dumneavoastră și acordăm Scoție o protecție militară pentru întreaga Europa, inclusiv pentru Republica Moldova. Să nu fost acum Ucraina, nu știu unde aveam să fim noi și putem să fim noi Noi atacați. nici nu și la noi rău. Da. Asta suntem granița lătră și... E da poate din Domnul Mare și așteptat bine. Desigur, nimeni nu Tot dorește ca de la război. biserică venim. Recunoaștem că avem un dușman comun care deja de 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a anexat Crimea, Donetsk, Lugansk și Zaporozhia. Sunteți de acord cu asta? Nu vă spun. Nu de acord ce este aici. Am înțeles, dar despre armata noastră ce puteți spuneți? Avem o armată Da, eu nu prea citesc presa, nu prea. Noi de la țară nu prea suntem noi. Dacă cunoașteți, avem 6.000 de ostași care ar putea să ne apere. Lasă-i sărași și de la noi în țară să nu duc. Ar trebui să dezvoltăm noi armata noastră în caz de o invazie, în caz de ceva? ceva? Da, ar trebui. Să avem cu ce să ne apărăm în caz de ceva. Ar trebui, dar dacă noi... Uitați-vă, avem la fel o petiție care o trimitem către deputați și miniștri ai Republicii Moldova. Așa cum avem nevoie de poliție, pompieri competenți, așa avem nevoie și de o armată puternic dezvoltată. Armament profesionist, rezerviști pregătiți, tineretul pregătit, cultura militară a Republicii Moldova trebuie să se schimbe, să facă participare în antrenamente militare și să iei exemplu de la Elveția. Dacă ți-au auzit de Elveția, este o țară la fel de mică, dar cu o armată destul de dezvoltată. Dacă e mai bine acolo, lasă ei exemplu noastră de acolo. Armamentul... Și tot bine în țară, noi nu vrem război, nu vrem sărăcie, nu vrem nică. E cam greu de trăit, dar ne descurcăm. Cât de puțin ne descurcăm, nu murim de foame, dar război nu vrem. Ce părere aveți noastră despre acest război? Da, și părere, avem părere și pace acasă. Vreți să finalizeze mai repede acest război și să fie pace în lume? Da, eu am fost în armată, am fost tanchist. Și care este diferența între armata de atunci și armata de acum? Cum credeți? Armata noastră cu mulțimea, cu rușii am făcut-o eu. Dar unde anume? La granița Turciei. Cum credeți, armata noastră de acum este puternic dezvoltată, este puternic bine dotată? Nu-i prevalnic. Niște tehnic ca lumea n-au. Cum credeți, noi trebuie să dezvoltăm armata noastră națională, să investim pentru a cumpăra armament, pentru a cumpăra tehnică, pentru a face soldați mult mai bine pregătiți și profesioniști? Sunteți de acord cu asta? Noi avem o scrisoare pe care o trimitem către miniștrii și deputații din Republica Moldova. Punem despre faptul că avem nevoie de o armată competitivă, la fel cum avem nevoie de poliție și pompieri competenți. Avem nevoie de o armată profesionistă formată din carieriști și tehnică militară modernă, rezerviști pregătit, tineretul pregătit, o cultură militară mai modernă, ca antrenamentele militare să fie onorabile, patriotice. Nu vor să duc să facă armata, nu? Nu vor să facă da, armata, că ia ca părintele e din Bunari și îi pune acolo la bancomat de asta. Da, pentru că imaginea armatei naționale este pătată și oamenii pur și simplu nu sunt motivați ca să meargă acolo. Pentru că sunt foarte mulți tineri care și-ar dori să facă o armată. Tehnic este în Moldova. Noi suntem din 2014, avem acord bilateral cu NATO și primim destul de multe ajutoare și tehnică. Eu cred că ascult la radio, la televizor. Sub formă de donații avem destul de multe, dar oricum trebuie să pregătim și mai mult armata noastră națională.